Bună seara, eu sunt Florin, ăsta e al meu, ăsta e videoclipul meu al treilea. Uitați ce afară, deci nu se poate așa ceva. Ce ger e. Și a nins puțin, dar e prea ger. Uitați ce mașină, câte mașini sunt înzăpăzite. Acesta e un tir cu niște canapele. Da, știu, mișto. Deci uitați ce afară, deci nu se poate așa ceva, deci nu se poate. Toată lumea doarme la această oră. Deci nu se poate așa ceva. Acolo stă un prieten de-al meu, Robert, care are și el pe YouTube. Îl cheamă Robert Șotreanu. La revedere!